Bună seara și bine ați revenit la noua ediție a emisiunii Învață, crește, dorește cu Eugen Popa. În această seară vorbim despre vindecarea depresiei. Este un subiect de care ne lovim tot mai des. Am mai vorbit despre acest subiect și am un sentiment așa că o să mai vorbim despre acest subiect. Depresia este numită boala secolului. Și chiar mi-am notat câteva informații aici vis-a-vis de acest subiect, aș zice eu, destul de dureros pentru marea majoritate a oamenilor. Așadar, depresia. Multă lume suferă de depresie și nu știe că suferă de depresie. Depresia poate fi, pe de o parte, simptomul unei probleme, dar poate fi și cauza unei probleme, în sensul că modul în care se manifestă este foarte asemănător cu simptomele altor probleme. General vorbind, depresia este un fel de, oarecum, privită ca fiind un fel de o răceală obișnuită din punct de vedere al psihiatriei, să spunem, și ea este denumită, definită, dacă vreți, ca o boală psihică, depresia. Multă lume crede că are o cauză genetică, în sensul că este transmisă în familie sau că faptul că mama, tata, bunicul, bunica au avut au suferit de depresie, deși pe vremea lor nu se spune așa. Asta predispune copilul sau viitorii membri ai familiei către depresie. Aceasta este o idee, o variantă. Există, desigur, și persoane sau oameni, eu știu, specialiști care nu privesc depresia ca pe ceva ereditar, ci ca pe ceva pe care, ca pe un stres exacerbat pe care îl avem de îndurat, cărora suntem supuși, și care, în ultimă instanță, efectiv, duce la o erodare a sistemului. Mi-am notat mai multe informații. Aici vreau să spun câteva dintre informațiile pe care le-am colectat de-a lungul timpului, apropo de depresie în România, și anume, spre exemplu, ultimele informații, care nu sunt cele mai recente, sunt de acum 2-3 ani, spuneau ceva de genul următor, că unul de 6 români suferă de depresie. Deci, undeva la 17%, aș putea spune, din populația țării sau 15% din populația țării suferă de depresie. Asta în condițiile în care românii nu prea merg la psiholog. Asta în condițiile în care românii nu prea își fac astfel de verificări, să spunem așa. Deci, sunt foarte interesat și eu cum s-a ajuns la această cifră, dar se pare că este o cifră cât de cât corectă. O altă cifră destul de impresionantă, aș putea spune eu, este faptul că în fiecare an, în România, sunt 300.000 de cazuri noi de depresie declarate. Sau faptul că în 2014 România era pe locul 2 în Europa ca număr de persoane diagnosticate cu depresie. Aici trebuie să fim puțin atenți, apropo de 300.000 pe an, locul 2 în Europa, așa mai departe. Poate că este așa, poate că nu, însă citeam mai de ună zi un articol foarte interesant din presa de peste ocean, care spunea că în marea majoritate a cazurilor depresia, de fapt, a fost un diagnostic greșit. Și aici apare problema cu această mare biblie a psihiatriei numită DSM, care, apropo, e o carte pe care nu ți-aș recomanda să o citești, pentru că dacă vei face acest lucru, dacă vei face această greșeală să citești acea carte, cu siguranță vei descoperi că ai cel puțin 4-5 boli psihice, mentale și de altă natură. Pentru că în această carte, practic, nu există un om normal care poate citi acea carte și să zică eu n-am nicio problemă, nu mă scriu sub niciuna dintre aceste probleme. Însă și fericirea este declarată ca fiind un sindrom, fericirea exacerbată, ar intra la bipolar, să zicem, da? Ai puseuri de fericire, după care ești puțin cam mofluz, ești bipolar. Deci, nu-ți recomand să citești această carte, dar, repet, de multe ori eticheta pusă, aceasta cu depresie, este una greșită. De multe ori ar trebui să fie pusă și nu este pusă. Și, cum spuneam, sunt foarte mulți oameni, sunt din ce în ce mai mulți oameni cu care intrăm în contact, despre care aud, care mă contactează direct,
pentru că suferă de depresie și doresc să rezolve această problemă. De aceea ne-am și gândit la un dat să facem un mini curs așa de vindecare a depresiei. Și ca să continui cu câteva cifre aici, zice aici că, spre exemplu, peste 800 de oameni sunt diagnosticați zilnic în România cu depresie. Sunt informații publice. Nu știu exact care este sursa acestor informații. Unele dintre ele le-am aflat, altele mai puțin. Aproximativ 4 milioane de români se confruntă cu afecțiuni psihice. Asta nu înseamnă doar depresie, dar înseamnă depresie, anxietate, atacuri de panică, fobie, tristețe profundă, supărare, sau mai știu ce chestie, da? Deci acest gen de afecțiune în care mă simt, cum să zic, mă simt foarte afectat, mă simt foarte deranjat de problemele care apar. Și deci, mai avem aici o cifră, spune că doar aproximativ 25% din cei afectați, cu alte cuvinte, 25% dintre cei care sunt declarați, să spunem așa, sau cum spune aici, sunt diagnosticați, doar aproximativ 25% din cei care sunt diagnosticați cu depresie urmează un tratament adecvat. A se citi tratament adecvat, a se citi pastile. Am intrat de curând în contact la un moment dat cu o persoană care a venit la mine după suferind de depresie și au trecut mulți ani în care a suferit de depresie și lua câte 3 pastile pe zi dintr-un antidepresiv puternic, nu o să dau nume acum ca să nu fac reclamă la televizor, dar gândește-te la un antidepresiv puternic și gândește că persoana respectivă lua câte 3 pe zi. Însă problema cu antidepresivii sau antidepresivele este faptul că te face un pic zombilică. Da? Un fel de mâncărică de cartofiori, așa, un fel de tocăniță, pentru că nu mai rămâne nimic din capul tău. Efectele cele mai evidente sunt lipsa de apetit, de orice, de la apetit de a mă mânca, la apetit de a mă mișca, de a vorbi, de apetit de viață. Pur și simplu sunt ca un fel de floare veștejită care n-are niciun chef, n-are nicio vlagă, n-are nicio energie și stau așa și nu mă interesează nimic, nu mă pasionează nimic, că sunt flășcăit complet. Da? Acesta este efectul antidepresivelor și problema cu antidepresivele este că în momentul în care iei un antidepresiv, de fapt, să spunem așa, cum funcționează antidepresivele? Au un component activ care blochează o descărcare la nivel neuronal a unor elemente chimice sau suplinește o astfel de producție de diverse elemente, cum ar fi oxitocina, la nivel cerebral. Problema este că în momentul în care tu iei un astfel de medicament, creierul nu va mai produce acel element pentru că funcția respectivă a fost preluată și atunci creierul nu mai are nevoie să o preia. Însă, nu doar că nu o mai produce, se obișnuiește cu acea doză și obișnuindu-se, automat nu va mai reacționa la acea doză. Cu alte cuvinte, doza va trebui tot timpul crescută. Doza va trebui tot timpul să fie upgradată, mărită, să iei doze mai mari, mai puternice, mai rapid, mai intens. Tot timpul aceste doze vor crește și va genera un efect de avalanșă, dacă vrem, o reacție în lanț, astfel încât tot timpul vor fi probleme și va fi dificil de rezolvat. Cum spuneam, depresia este denumită boala secolului, este în momentul de față este cauza numărul 3 la nivel mondial al dizabilității oamenilor și se consideră că până în 2020 ar să devină cauza numărul 1 a dizabilităților. Ce este foarte interesant, repet, este faptul că când vorbim despre depresie, oamenii caută tot timpul sau oamenii au tot timpul această viziune carteziană
la modul, stai puțin, e o problemă, păi atunci să tratăm corpul, pentru că, virgulă, corpul are această problemă și, deci, e o chestie pur mecanică. Doar că ea nu este deloc mecanică, ci, cum spuneam mai devreme, este o încărcare continuă, o suprasaturare a sistemului, dacă vreți. Deci depresia este practic reacția organismului, reacția corpului și a sufletului, a minții, vis-a-vis de presiunile cu care suntem confruntați în fiecare zi. Am aici câteva idei legate de depresie, am spus, pe care mi le-am notat și pe care o să vreau să le împărtășesc cu tine. Însă ce aș vrea să spun înainte de asta este că în momentul în care vorbim despre depresie, repet, una dintre cele mai mari descoperiri a fost faptul că unul la mână, depresia este lipsa unor, biologic vorbind, chimic vorbind, este lipsa unor elemente, unor compuși chimici, da? Pe care dacă i-am avea, pur și simplu n-am fi depresivi. Iar acești compuși chimici nu există pentru că e prea mult stres. Și în momentul în care suntem stresați, de cea mai multe ori, repet, oamenii nici nu știu că sunt stresați, tot timpul sunt tensionați și au sentimentul că asta este starea lor naturală. Mai ales în orașele mari, cum ar fi Bucureștiul sau în centrele mari unde e multă acțiune, multă activitate. Știi cum e vorba aia? Când vine cineva de la munte la București sau vine dintr-un orășel mai mic la București, pleacă repede. Ce, uleu, plec de acolo că e prea multă gălăgie, prea multă agitație, prea mult stres, prea mult tam-tam. Am nevoie să mă liniștesc. E bine, cineva care locuiește în București nu are deloc această percepție. Se pare că asta este normal să fie așa. După cum japonezului sau coreanului mai degrabă, Coreea de Sud, este o chestie normală, un statut ca după ce ai terminat serviciul să te duci cu colegii de serviciu și să bei sake sau mai știu ce bei până seara la 10, după care treci acasă, te culci, a doua zi de la capăt. Da? Deci nu există viață personală, nu există viață familială, nu există altceva decât servici, carieră și somn, sau mai pardon, băută și apoi somn. E bine, oarecum sunt mulți și pe meleaguri mioritice care au cam același program, nu trebuie să plecăm prea departe în Asia. Dar, repet, în momentul în care locuiești într-un astfel de oraș, într-o astfel de locație, să spunem, tensiunea și stresul sunt prezente tot timpul și devin parte din mediul înconjurător de care nu mai ești conștient. Însă, asta nu înseamnă că nu te afectează subconștient. Te afectează și te afectează chiar foarte, foarte mult. Iar această faptul că te afectează e ca și cum ușor, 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 ușor se construiește, ca și cum se depune, ca și cum se depune mizerie, dacă vrei, se depune o presiune constantă, există o presiune constantă asupra sistemului nervos, asupra corpului tău, asupra mentalului tău, asupra psihicului tău, ca și cum ești tot timpul sub presiune și nici măcar nu-ți dai seama de acest lucru. Și la un moment dat, trupul începe să cedeze, emoționalul începe să cedeze, psihicul începe să cedeze și începi să te confrunți cu depresia. Cum spuneam, depresia are multe simptome în comun cu multe alte probleme și chiar spunea aici că, spre exemplu, este depresia ar trebui să fie văzută ca o boală sistematică care afectează întregul trup și nu doar mintea. De ce? Pentru că în momentul în care omul este stresat și în momentul în care omul este depresiv, trupul său, mintea sa, practic e ca și cum începe să se auto otrăvească, să spunem așa. Mă uit aici, spre exemplu, un studiu al studiilor făcut despre hipnoză și spune că acest studiu a fost făcut pe aproape 4.000 de oameni și este rezultatul a 29 de alte studii pe acest subiect. Și rezultatul final a fost că depresia este mai mult decât o boală mentală și că afectează abilitatea trupului de a se detoxifia.
Da? Deci în momentul în care cineva începe să sufere de depresie, e ca și cum corpul începe să se îmbâxească, începe să se umple de mizerie, începe să se umple de toxine pe care nu le mai poate elimina. Iar această depunere merge mână în mână cu depresia și se exacerbează, se amplifică, dacă vrei, unul pe altul. De cele mai multe ori, depresia nu... sau hai să spun altfel. Marea majoritate a oamenilor suferă de depresie, să spunem, medie sau ușoară. Sunt mai, mult mai puține cazurile în care cineva suferă de o depresie puternică, majoră. Și când vorbim despre depresii majore, putem să vorbim despre acele situații când, spre exemplu, persoana respectivă nu mai poate să, sau nu mai are chef, sau nu mai are intenție, nu mai are vlagă, nu mai are apetit, nu mai are dorință, spre exemplu, să se scoale din pat. Ar sta în pat și ar dormi toată ziua. Sau, de obicei, în poziția fetusului. Nu mai vrea să comunice cu nimeni, se închide, închide geamurile, nu vrea să aibă de-a face cu lumina de afară. Deci e ca și cum se închide așa, cât un pic într-un cavou și se închide înăuntru și se blochează înăuntru și nu mai vrea să audă de nimeni și de nimic, toată lumea să-l lase în pace și să fie acolo el singur în durerea lui. Și de aceea o să vedeți, o să vorbesc în curând de câteva modalități pe care le putem folosi pentru a vindeca depresia și mai ales de a vindeca depresia fără pastile, fără medicamente. Și de spuneam că de foarte multe ori oamenii încep să sufere de această problemă și când am spus de această depresie ca devenind o boală gravă, sau o depresie majoră, ea în fazele sale extreme poate duce chiar la sinucidere și unele informații de la Organizația Mondială a Sănătății, spre exemplu, că spune că în momentul de față, aproximativ 350 de milioane de oameni din întreaga lume sunt afectați de această problemă și afectează mult mai mult femeile decât bărbații, adică bărbații undeva la 6% din această grupă, iar femeile undeva la 9,5%. Spune de asemenea că depresia afectează aproximativ 8% din populația activă. Deci oameni care sunt în câmpul muncii, aproximativ 8% din populația activă este afectată de depresie și asta automat are un efect de multe ori dezvastator vis-a-vis de productivitatea respectivelor persoane și în Statele Unite, care este campioana mondială la statistici, există nenumărate astfel de statistici, inclusiv care este efectul asupra economiei, care este efectul depresiei asupra economiei, în sensul că dacă un om, un angajat este depresiv, atunci scade productivitatea, această productivitate se poate măsura foarte ușor și, practic, scăderea acestei productivități a unui angajat care suferă de depresie duce la o scădere a valorii și așa mai departe și asta ajunge să fie la 10 de miliarde de dolari anual, dacă nu chiar sute de miliarde de dolari anual, bani care, sau valoare care se duce datorită acestor probleme psihice. Și spuneam eu că în cazurile grave, când vorbim despre depresia majoră, aceasta poate duce chiar la sinucidere și chiar am o cunoștință a cărei cumnată s-a sinucis în urma depresiei. Și Organizația Mondială a Sănătății spune că aproximativ 1 milion de persoane în fiecare an se sinucid datorită depresiei. Așadar, depresia este o problemă, o epidemie, aș putea spune, și cum spuneam și mai devreme, tot mai mulți oameni suferă de depresie pentru că tot mai mulți oameni trăiesc un ritm de viață tot mai rapid, tot mai intens, un ritm de viață cu care nu au fost obișnuiți. Faptul că suntem tot timpul bombardați de informații, faptul că suntem tot timpul bombardați de sunete, de gălăgie, de zgomot, toate aceste lucruri ne afectează fără să ne dăm seama și e ca și cum acolo ușor, ușor ne sapă în continuu fără ca noi să realizăm acest lucru.
Ce putem face? Ce putem face pentru a combate depresia? E bine, cum spuneam, am găsit aici câțiva pași foarte drăguți pe care vreau să vi prezint și vouă. Unul dintre cele mai importante elemente pentru a preveni, atenție, pentru a preveni și de asemenea și pentru a combate depresia, unul dintre cele mai importante elemente este să avem o alimentație bogată în omega-3. Omega-3 este o chestie drăguță, este un așa numitul grăsime saturată, care ne ajută și este, dacă vreți, grăsimea care face sau ajută creierul să funcționeze. Ce alimente sunt bogate în omega-3? De obicei, nucile, spre exemplu, sunt foarte bogate în acest conținut și dacă chiar se știe povestea asta, că o nucă arată precum un creier. Așadar, e ca și cum nuca este hrană pentru creier. Da? Dacă te uiți la o nucă, arată exact așa cum arăta un creier și deci nuca poate fi privită și ea, de fapt chiar este privită de către cei care lucrează în domeniu, este privită de hrană pentru creier. Deci poți să mănânci nuci, nu doar nuci românești, orice tip de nucă este binevenită, orice alimente oleaguminoase, așa se numesc ele. Și deci aceste alimente te ajută foarte mult, acest tip de alimente te ajută foarte mult, de asemenea ce mai conține omega-3 foarte mult, omega-3 și omega-6, este uleiul de pește, da? Mai ales dacă e un pește sălbatic, nu cel de crescătorie, ci unul sălbatic. Dintre toți peștii cunoscuți, cel mai bun și cel mai mare și cel mai tare ar fi... Uite că îmi scapă. E un pește foarte cunoscut, acum efectiv îmi scapă. Somonul, da? Deci somonul ar fi cel mai bun, un pește foarte, foarte bun, bogat în omega-3, dar, repet, trebuie să fie de captură și nici măcar de captură, că și de captură, de fapt, ce înseamnă de captură? Că e undeva într-un țarc foarte mare, dar tot într-un țarc este. Să fie mai degrabă sălbatic, da? Deci să fie un somon sălbatic. Deci, peștele e foarte bun pentru a-ți suplini nevoia de omega-3, alunele sau nucile și, desigur, există și la magazin, la magazinele naturiste, există suplimente naturiste cu omega-3 sau cu omega-6. Deci alimentele acestea sunt foarte, foarte bune și ne ajută foarte mult să menținem mintea clară, pentru că în momentul în care creierul are nutrienții necesari, nu mai are nevoie să intre în panică, nu mai are nevoie să intre în fibrilație, să spunem, și drept urmare, are toate resursele necesare să continue să lucreze la parametrii optimi. Chiar dacă gândește la stresul care ne confruntăm, ca și cum dintr-o dată trebuie să te duci la sală să faci sport și trebuie să ridici de fiare, să tragi de greutăți pe acolo, să împingi, să tragi, să faci nu știu ce, dar nu îți suplinești și alimentația. Și dacă nu suplinești alimentația, la un moment dat o să colapsezi, pentru că corpul nu poate să ducă tot acel efort fizic dacă alimentația ta nu este corespunzătoare. E bine, în același fel și aici. Mintea ta, creierul tău, psihicul tău este bombardat de energie, de informații, de tot felul de lucruri care îți cer atenția, iar acest bombardament este unul foarte nou, să spunem așa, în evoluția umană și creierul nu este suficient de rezistent sau nu este suficient de capabil să computeze, să înțeleagă tot acest bombardament informațional la care este supus. Și drept urmare, începe să dea rateuri, începe să colapseze și începe să fie stresat, tensionat și apare ușor, ușor depresia. Și deci, ce facem ca să rezolvăm acest lucru? Păi venim cu suplimente nutritive, cum ar fi omega-3. Omega-3 este un supliment fantastic, repet, pe care îl poți găsi peste tot în forma sa naturală sau poți să-l iei de la firme naturiste, să spunem așa, de unde poți să ți le iei și să-ți ajuți mintea. Un alt punct
care ne ajută să prevenim și în același timp să și combatem depresia, este activitatea, activitatea intensă. Aici activitatea intensă nu la modul că sunt febril, să spunem așa, în activitate, ci activitatea care mă ține ocupat la modul ăsta. Și motivul este foarte simplu. Dacă fac ceva care mă ține ocupat, atunci nu am timp de ruminație. Ruminația, ce este ruminația? Ruminația este o gândire obsesivă care te toacă mărunt. E ca un gând pe care l-ai tot timpul în cap, pe care nu poți să ți-l scoți din cap. Și tot te gândești la ăla, dar de ce a spus aia? Dar de ce a spus aia? Dar poate nu e fi plăcut de mine, dar de ce a spus aia? Tot timpul te învârți în cerc. Și această învârtire, cerc, acest gând pe care nu ți-l poți scoate din cap, acest gând obsesiv care este în mintea ta, în termeni de specialitate, se numește ruminație. Adică rumegi neică, dar fără să vrei. Da? Vaca rumegă că rumegă să-și mănânce mâncarea, creierul nostru rumegă de la sine, când ruminează, la asta mă refer, da? Deci e ca și cum e acel proces de gândire pe care tu nu-l poți controla, care se produce de la sine și tu ești, cum să spun, legat de mâini și de picioare și ești prins în această ruminație, n-ai cum să ieși din ea și te disperă pentru că ai vrea să te gândești la altele, ai vrea să faci alte lucruri și nu poți pentru că mintea ta e tot timpul blocată acolo. Mintea ta este tot timpul prinsă de acea problemă care, atenție, problema nu este pe cât de gravă o faci să pară, însă, cu cât ruminezi mai mult asupra acelei probleme, cu atât o faci să pară și mai mare, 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 da? Una e să zici, uite, aici e un pahar cu apă, e un pahar cu apă, în momentul în care încep să ruminezi, știi cum fac, e ca și cum mă duc tot mai aproape, zic, e un pahar cu apă. Și nu mai văd restul din jur, văd doar paharul ăsta și zic, oare de ce fi paharul ăsta aici? Oare cine a pus paharul ăsta aici? O fi avut vreo problemă? Și încep să mă uit tot mai aproape, era acolo. Paharul era acolo, era o problemă, era ca orice altă situație din viața mea, dar când încep să ruminez, mă uit numai la ea, numai la el, numai la el, numai la el, numai la el și mă uit și apoi văd și văd doar paharul, mă bag în el și doar paharul văd. Da? Deci nu mai văd altceva. Tot capul meu, toată mintea mea, întreaga mea ființă este bagată în paharul ăsta. Pentru că eu consider că aici e o problemă. Și atunci una dintre soluții este să îmi găsesc o activitate pe care o întreprind, care să mă prindă, da? Ceva care să-mi placă, care să mă agațe, o pasiune, un hobby, o ceva. Astfel încât făcând acea activitate să nu mai ruminez la paharul ăsta. Haideți... da? Deci ați înțeles cum e cu ruminația. Haideți să luăm o scurtă pauză, până atunci să mai beau și eu puțin din acest pahar și după pauză revenim și continuăm. Așadar, luăm o scurtă pauză. Bine, ați revenit. Am ruminat un pic la acest pahar și mai băut puțin din el. Deci, spuneam că una dintre modurile foarte eficiente de a preveni sau de a vindeca depresia, de a ieși dintr-o stare de depresie, este să te ocupi, să te preocupi de lucruri care îți necesită atenția, de lucruri care te angajează, care te solicită mental, fizic, psihic, emoțional și mai departe. Să spunem că, nu știu, îți place să pictezi și atunci te apuci și pictezi. Sau îți place să... ce știu eu, să... scrii scrisori. Apucă-te și scrii scrisori. Sau îți place să croșetezi. Te apuci și croșetezi. Deci, activități care te prind, activități care te fac să intri acolo adânc în povestea respectivă și astfel îți scoate mintea de pe ruminația aia, de pe roata aia stricată, da? Că merge ca o moară stricată așa în continuu și o focalizezi pe ceea ce vrei să faci și cum vrei să te simți mai ales. Ok, un alt mod este de a combate depresia și dintre toate acestea pe care vi le prezint astăzi, modul acesta este cel mai eficient dintre toate, de departe cel mai eficient, și anume activitate fizică, sport, cu alte cuvinte.
Aici, la sport sau la activitate fizică, e foarte interesant felul în care au făcut acest studiu. Mi se pare absolut fantastic cât de puțin efort fizic trebuie să faci pentru a scăpa de depresie. Cât, atât de puțin e nevoie. Nici măcar nu e ceva... Bine, nu vorbim aici de acele crize exacerbate de depresie majoră, ci vorbim de o depresie normală, să spunem, medie, obișnuită. Unul dintre studia, spre exemplu, a comparat exercițiul fizic aerobic, gen mers prin parc, dar mers puțin mai rapid, da? Deci un pic mai intens decât în mod obișnuit, împreună cu unul dintre cele mai cunoscute droguri, să spunem așa, medicamente de tratare a depresiei. Și cum au făcut acest studiu? Spune aici că chiar și la o doză, în ghilimele, doză minimă de efort fizic, adică 30 de minute de plimbare, să spunem, rapidă, de 3 ori pe săptămână, deci 30 de minute de 3 ori pe săptămână, nu mai mult. Da? Adică e ca și cum aici mă duc de aici până la colțul blocului de 3 ori. Și ăla e, da? Deci 30 de minute de 3 ori pe săptămână, asta fiind o doză, spun ei, minimă, minusculă, de 3 ori pe săptămână. Cei care au făcut acest tip de activitate fizică au avut aceleași rezultate ca și cei care au luat medicație, care au luat medicament, acel medicament de care vă povesteam, da? Medicamentul fără nume. Ok? Deci, un grup a luat medicamente și un grup a făcut de 3 ori pe săptămână, a mers câte o jumătate de oră, un mers puțin mai rapid, deci nu fleoșcăit așa, ci un mers puțin mai intens, de 3 ori pe săptămână. Grupul A, grupul B, medicamente. La sfârșitul studiului, rezultatul sau efectul tratamentului era același. Fie că ai luat ăsta, fie că ai luat ăsta, rezultatul era același. Un rezultat bun, benefic, pozitiv, da? Ce a fost foarte șocant pentru oamenii de știință a fost că cei care au luat medicament au fost de 3 ori mai au avut, să spunem, au revenit de 3 ori mai repede sau au avut de 3 ori mai mari șanse să revină la starea de depresie comparativ cu ceilalți. Deci ăștia au luat medicament, ăștia au făcut mișcare fizică și după aceea au verificat peste 9 luni. Cei din grupul acesta, să spunem, dacă au fost 90 de oameni, aici erau 30 la, cei de aici, din acest grup, au avut o rată de revenire la starea de depresie de 3 ori mai mare decât cei care au făcut 30 de minute de mers pe zi. Da? Deci, chiar dacă inițial pare că antidepresivele funcționează, chiar dacă poate să spunem, ok, sunt într-o mare, mare, mare gaură neagră și am nevoie neapărat să operez ceva rapid pentru că nici să mă scol din pat nu pot. Și atunci ce fac? Păi iau ceva, o chestie să-mi dea o doză să pot să mă scol din pat de ceva medicamente, după aceea nu continui cu medicamente, mă apuc să fac mișcare. Pentru că, după cum spuneam, s-a văzut foarte clar și ăsta e doar un studiu. Sunt mii de studii care demonstrează exact același lucru, că atunci când vine vorba de termen lung, de termen îndelungat, medicamentele n-au efect. Pentru că, exact ce spuneam și înainte de pauză, creierul se obișnuiește și în momentul în care se obișnuiește, nu mai reacționează la acea doză. Pe câtă vreme, în momentul în care încep să fac mișcare fizică, eu, de fapt, ce fac când fac mișcare fizică? Păi încep să produc acele elemente chimice care erau suplinite de către medicament și le produc, e producție proprie, da? N-am nevoie de ceva din exterior și atunci încep să îmi cresc producția proprie de oxitocină, de ce mai e pe acolo, care mă ajută să combat depresia și îmi repun corpul și mintea în mișcare. Cele mai bune exerciții vis-a-vis de asta, repet, sunt exercițiile de intensitate mărită, nu de hai că mă duc și eu la sală și fac sport și merg pe bandă un sfert de oră. Am văzut când mă tot duc la sală și văd oameni care merg pe bandă câte un sfert de oră sau stau la spalier și zic că fac sport,
dar în timp ce vacanța se uită pe telefon și se joacă nu știu ce joculețe. Și era, trebuie să mă ridic în picioare, trebuie să vă arăt asta, că nu se poate. Deci era prea tare faza asta. Deci era un băiat, uite, o să stau aici, nu? Aici, aici. Era un băiat la sală, acum câteva zile, și era cu telefonul în mână, și stătea așa, se ținea de spalier, stătea cu telefonul în mână și el făcea mișcare fizică. Mai făcea un pic așa, până se mai oprea, mai dădea acolo să juca, l-am văzut că se juca un joc. Mai făcea un pic, așa, mai, deci se ținea de asta era mișcarea lui fizică, el făcea sport, da? Ăsta era sportul, aia nu ajută la nimic. Deci chestia aia nu ajută la absolut nimic. Dacă te duci la sală să faci sport, atunci du-te și fă sport. Lasă necă telefonul, lasă jocuri, lasă nu știu, pentru că nu te ajută. Da? Deci, mișcarea fizică este importantă. Mișcarea fizică intensă este și mai bună, este și mai importantă, dă rezultate și mai bune și, de asemenea, recomand să faceți mișcări care mișcă trunchiul foarte mult, mai ales față-spate, da? Sau mișcări laterale sau rotiri de trunchi. Deci, cât mai multe mișcări care mișcă trunchiul foarte mult, cât mai multe rotiri și răsuciri de trunchi, cât faci mai mult acest gen de exerciții, cu atât mai bine îți va fi, cu atât mai sănătos va fi corpul. În momentul în care, spre exemplu, faci aplecări pe spate, te îndoi de la mijloc, te lași pe spate, spre exemplu, apeși sau presezi pe glandele renale, și adrenale, mai bine spus, ceea ce ajută la o mărire a producției și o descărcare mai multă în organism a adrenalinei. Și depresia nu poate să existe când există adrenalină. E imposibil. Cele două nu se înțeleg deloc. Deci dacă eu fac mișcări care mă ajută, și nu trebuie să te forțez foarte tare. Una dintre mișcări este, iarăși mă ridic în picioare, atenție, una dintre mișcări e foarte simplă, dar e o mișcare, stai, spre exemplu, uite, să stau eu așa și te duci cu mâinile în sus și te lași de aici. Atât, da? Un pic, cât să te arcuiești, să stau mai așa, cât să te arcuiești de spate și rămâi aici în poziția asta 30 de secunde sau cât poți tu, dar ideea este să te lași ușor, să nu forțezi, să nu te, dacă începe să te doară, înseamnă că ai dus prea mult. Succesul în acest gen de exerciții este încet și cu grijă. Da? Graba strică cu adevărat treaba aici și strică și mijlocul tău. Deci vezi exerciții pe care le poți face cât mai mult cu mișcarea coloanei. Cu cât poți să miști mai mult coloana, cu cât ești mai flexibil la nivelul coloanei, cu atât mai câștigat ești. Și, repet, făcând acest gen de exerciții, mai ales aplicările pe spate, activează aceste glande adrenale care produc adrenalină și care ne ajută să avem o stare de energie, de efervescență. Spuneam la un moment dat, vorbeam despre un anumit gen de exerciții, se numesc High Intensity Interval Training, adică antrenament cu exerciții practicate la interval de intensitate mare. Hai că am spus-o și pe asta. Deci, training, antrenament de intensitate, de mare intensitate și interval. Da? Asta ar fi acest gen de exerciții. Practic, ce înseamnă asta? Dau un exemplu. Unul dintre aceste gen de exerciții se numește Tabata și puteți căuta pe internet o grămadă, puteți găsi Tabata și vedeți cum se execută acest gen de exercițiu. Practic, ai 5 minute la dispoziție, dacă nu mă înșel, 4 minute sau 4 minute jumate, ceva de genul ăsta și e foarte simplu. Chiar există și aplicații pe telefon pe care le poți descărca pe telefonul tău de pe internet, aplicații cu Tabata sau cu High Interval Intensity Training. Și ce fac aceste aplicații? Ele au un timer, cu ceas. Și, spre exemplu, faci 8 serii de câte 20 de secunde de intensitate maximă, după care 10 secunde pauză. Așadar, faci te încălzești un minut, două înainte, sau 5 minute, sau 10 minute, cât vrei tu, și după ce te-ai încălzit, zici, bun, acum am de făcut 8 exerciții. Poți să faci 8 exerciții diferite, poți să faci de 8 ori același exercițiu, poți să faci 4 exerciții de câte 2, cum vrei tu, deci nu te oprești nimeni aici. Ideea este să faci
20 de secunde super maxim intensitate, după care 10 secunde pauză, după care iarăși 20 de secunde super intensitate, după care 10 secunde pauză. Asta repetat de 8 ori. Și dacă te țin balamale, după ce ai făcut a 8-a oară, e o pauză de un minut, după care repeți treaba. Și astfel în 8 minute, în 10 minute practic, urmând acest tip de antrenament, corpul tău se energizează extraordinar de mult, e un val uriaș de energie, transpiri, simți că îți dai sufletul acolo, dar arzi foarte multe calorii, de asemenea are un efect fantastic treaba asta și îți dă un tonus, îți dă o energie, îți dă o vitalitate fantastică în corp. Un alt tip de exercițiu foarte bun care este garantat să combată depresia este foarte cunoscutul, arhicunoscutul salutul soarelui din tradiția indiană, care dacă stăm să ne gândim puțin ce îmi spune el, practic salutăm soarele și soarele nu e unul depresiv, ci e unul zâmbăreț, e unul dulce, e unul luminos, e unul călduros. Depresia este exact invers, așadar când fac salutul soarelui, de fapt ce fac? Mă umplu de această energie solară, de această energie de vitalitate, de căldură, de pozitivitate, de lumină, care este opusul depresiei. Deci dacă faci salutul soarelui, iarăși vei avea enorm de mult de câștigat, pentru că este o tehnică foarte, foarte eficientă. Găsești peste tot pe net informații despre salutul soarelui. Și, cine știe, cred că la un moment dat poate chiar o să fac și eu odată o mică demonstrație cu salutul soarelui, dar să mai intru un pic în formă, ca să nu fie prea boșorogească treaba. Salutul soarelui este o tehnică absolut fantastică pe care o poți face oricând, de preferat dimineața după ce te trezești, și care îți dă foarte multă energie, îți dă tonus, îți dă vitalitate, îți dă flexibilitate și elasticitate și îți dă forță interioară și, de asemenea, care activează iarăși glandele adrenale. Însă aici vreau să mai adaug încă o informație pe care am găsit-o de curând pe net, care probabil că va deranja mulți oameni, dar asta este, nu este cu răutate, ci este rezultatul unui studiu foarte, cum spuneam, foarte interesant pe care l-am descoperit de curând, și anume că oamenii care stau foarte mult timp la sală sau care trag de fiare foarte tare, nu știu cum să zic asta, e ca și cum oamenii care petrec foarte mult timp făcând foarte multă activitate fizică, există o corelație între acest gen de oameni și o lipsă de activitate intelectuală. Cu alte cuvinte, exprimarea celor care au făcut acest studiu spunea cam așa: oamenii au nevoie de excitare mentală, de excitare nervoasă, și unii și-o găsesc prin studiu și prin informații și prin citit, iar alții nu sunt pasionați de aceste lucruri și atunci, cu toate astea, ei trebuie să-și satisfacă într-un fel această nevoie și se apucă să tragă de fiare sau se apucă să facă sport sau se apucă să alerge sau mai știu eu ce să facă. E bine, zic acești oameni, această nevoie de activitate la unii se manifestă prin activitate mentală, la alții prin activitate fizică. Cei la care se manifestă prin activitate fizică s-a observat că nu au o activitate mentală la fel de naturală sau de nouă sau de mare precum ceilalți oameni. Asta nu înseamnă că sunt proști sau idioți, pentru că nu sunt, ci era ca o anecdotă, așa mă dau ca chestia asta aici. Nu mă înjurați, nu mă împușcați și e ok. Bun. Un alt element, că tocmai vorbim adineaori despre salutul soarelui, un alt element fenomenal care ajută foarte, foarte mult la prevenirea și vindecarea depresiei este expunerea la soare. Cu alte cuvinte, razele soarelui ne ajută nu doar că stăm la soare și ne bucură prezența soarelui, dar procesele care se generează în organismul nostru atunci când avem soarele în apropierea noastră și când razele soarelui ne mângâie trupul într-un mod minunat, e bine, acest lucru ajută enorm de mult la generarea, iarăși, a unor reacții chimice, biologice, chimice în organism, care conduc la crearea de oxitocină și alte elemente
alți compuși chimici care combat depresia. Așadar, știi cum e? Câteodată când ești dimineața din casă și a plouat, ce mohorâș, zici, ce vreme nașpă, mă simt deja. Da? Sau, dacă este dimineață, dimineața este frumoasă, este însorită, te bucuri și ce vreme minunată și tu începi să zâmbești. Da? E bine, lumina soarelui ne ajută enorm de mult să ieșim din mohoreală, să ieșim din starea aceea de nemulțumire, de moliciune, să spunem așa, sufletească, și deci are un rol foarte, foarte important lumina soarelui. Iarăși, aici, important de reținut, nici aceasta să nu fie în exces. La un moment dat am cunoscut o persoană care era instructor de scufundări și domnișoară foarte drăguță, cam de aceeași vârstă cu mine, dacă reține bine, poate chiar cu un an, doi mai tânără decât mine. Nu, mint, era cu un an, doi mai mare decât mine, deci oricum, în jur de 40 și un pic de ani, și, dar care arăta de 50 și ceva de ani. Deci eu am rămas șocat că mi-a spus câți ani are. Și mi-a spus că, fiind instructor de scufundări, îi plăcea la nebunie și îi place la nebunie să facă scufundări, dar asta înseamnă să stea enorm de mult timp pe vas, enorm de mult timp pe apă și în apă, și în apă sărată, și faptul că este tot timpul expusă la soare, tot timpul este în apă, acest lucru îi atacă pielea, îi atacă corpul și, practic, avea un trup și, îmbătrânită, era îmbătrânită. Deci avea 40 și un pic de ani și arăta, repede, vreo 50 și ceva de ani. Și la un moment dat am văzut o poză cu, nu știu cât e de real această poză, dar vreau să mă interesez, o poză cu un domn care era șofer de tir undeva prin nordul Canadei sau nu știu pe unde, și care conducea tir tot timpul având obrazul stâng către soare, și asta s-a întâmplat ani de zile, adică 20-30 de ani, el a condus tot timpul tirul cu soarele în partea stângă. Și acum acest domn, era o poză cu el pe internet în care jumătate de față aici era ok, era normală, iar jumătatea asta altă era, repet, mai îmbătrânită, cu mai multe riduri, mai închisă un pic chiar la culoare, pentru că a fost atâția ani de zile a fost expusă la soare în comparație cu cealaltă jumătate care n-a fost expusă, pentru că pleca dimineața, era soare, și soarele se întorcea seara când nu mai era soare. Bun, deci expunerea la soare foarte importantă, foarte sănătoasă. De asemenea, un element extraordinar de important, și spuneam eu mai devreme că cei care suferă de depresie nu mai au chef să se mai vadă cu nimeni, să se mai întâlnească cu nimeni, însă exact acesta este una dintre ideile principale, unul dintre sfaturile principale pe care cei care suferă de depresie le primește, anume să petreacă cât mai mult timp cu prieteni, cu familie, cu prieteni, cu cunoștințe, să iasă mereu în afară, să nu rămână închiși acolo, în lumea lor, în cochilii lor, ci dimpotrivă să iasă mereu afară, să interacționeze cu oameni, să vadă oameni, chiar dacă nu se simt la început că le-ar plăcea să facă acest lucru. Interacțiunea socială este ca o hrană pentru suflet. Și deci e foarte, foarte important pentru oamenii care suferă depresie să iasă cât mai mult în afară și să intre în contact cât mai mult cu oamenii, pentru că acest contact cu oamenii ajută enorm de mult, enorm de mult la prevenirea sau, am spus, la ieșirea dintr-o stare de depresie. Și un ultim element pe care vreau să vi-l prezint astăzi este somnul. E un element cu două tăișuri, dacă vreți, pentru că, pe de-o parte, oamenii care suferă de depresie ar dormi non-stop, ar dormi în continuu, cum spuneam, n-ar ieși din casă, nu s-ar mișca din pat, și asta când ajungem la nivele mai mari, mai grave de depresie, dar în același timp deprivarea de somn poate conduce la depresie, și un somn tulburat, de asemenea, este un semn foarte clar de apariția depresiei. Ce înseamnă asta? Faptul că nu pot să adorm noaptea, sau faptul că adorm și mă trezesc și tot timpul ruminez și tot timpul mă gândesc și tot timpul am dificultăți de somn, sau dorm intermitent, sau nu dorm suficient de bine, sau mă trez la orice zgomot. Toate acestea au legătură cu această stare de stres despre care vorbeam. Și deci somnul este un element extrem de important când vine vorba de
de depresie. Și am găsit un studiu foarte drăguț care spune că s-a făcut un studiu vis-a-vis de câte ore de somn sunt necesare pentru o persoană care suferă de depresie ca să își regleze sistemul și ca să aibă o... să se însănătoșească. Și au avut un grup de studiu, un grup a dormit 6 ore și erau treziți după 6 ore, un alt grup după 8 ore și cei care au dormit 8 ore sau care au petrecut 8 ore în pat, 63% din ei au observat îmbunătățirea în simptomele pe care le au vis-a-vis de depresie. Aici acest studiu a fost făcut în tandem cu un tratament medicamentos. Cu alte cuvinte, spun ei, cei care au dormit 8 ore au văzut că 63% din ei au văzut că rezultatele medicației sunt mai bune decât dacă sunt doar de 6 ore. Dar, cum spuneam, nu trebuie să iau medicamente pentru a dormi 8 ore ca să văd că mă simt mai bine. Pot să fac mișcare fizică, să petrec timp cu prietenii, să ies la soare, în natură, să fac mișcare fizică, am spus, să am o hrană sănătoasă, plină de omega-3 și omega-6, să găsesc lucruri care mă pasionează și să fac acele lucruri. Cei care au făcut acest studiu, apropo de somn și de medicamentație, spunea că cel mai simplu sfat pe care îl pot da, ca și rezultatul acestui studiu, este: două oameni buni, dormiți măcar 8 ore. Dormiți 8 ore în cap. Da? Nici mai mult, nici mai puțin, ci 8 ore. Și ce spunea el este că, desigur, fiecare om e diferit și ce și-ar dori ei să facă, și sunt foarte curios ce o să întâmple mai departe vis-a-vis de acest studiu, este să găsească un algoritm personal pentru fiecare om în parte, pentru că fiecare om în parte are ritmul său circadian. Ritmul circadian este acel ritm intern care îți spune când să te culci și când să te trezești. Ăla se numește ritmul circadian, da? Ritmul biologic. Și, practic, ei caută să găsească un algoritm, dacă vreți, o ecuație a acestui ritm circadian și, în funcție de ritm, să poată să-i prescrie omului: tu trebuie să dormi 8 ore, tu 6 ore 43, tu 7 ore 29, tu 9 ore 5 și așa mai departe, da? Deci, ca să sumarizăm ce am vorbit astăzi, ca să facem așa un mic sumar, pentru a preveni sau pentru a combate depresia, trebuie să avem o alimentație bogată în omega-3 și omega-6. De asemenea, să avem activități care ne prind, care ne plac, gen ceva ce te pasionează sau un hobby, să întreprindem acțiuni care ne pasionează, astfel încât să nu ajungem să ruminăm și să nu ajungem să intrăm într-o spirală fără sfârșit. Mișcare fizică, oameni buni, sport, asta este rege. Deci, dacă faci numai cât un pic, ați văzut ce spuneam mai devreme, de 3 ori pe săptămână câte 30 minute de plimbare rapiduliță, așa, suficient să îmbunătățească drastic, dramatic, aș putea spune, starea psihică și emoțională a oamenilor care suferă de depresie. Deci, omega-3, hobby-uri, pasiuni pe care să le faci să te prindă, mișcare fizică, expunerea la soare și la natură în general, da? Plimbare în pădure, spre exemplu, plimbare rapidă în pădure. Raiul pe pământ. Da? Susținerea, suportul social din partea prietenilor, la familie și mai departe, și odihna. Faci aceste 6 elemente, le pui la punct, le faci parte normală, naturală din viața ta și depresia n-are cum nici cum să te apucă, să apuce, nici cum să te ajungă, nici cum să-ți mai stea cu tine dacă deja e cumva pe acolo, pe la tine, prin casa ta. Așadar, nu trebuie să suferi depresie, e foarte ușor să te vindeci de depresie. Dacă vrei să afli mai multe despre vindecarea depresiei, te rog să-mi scrii pe contact@eugencapopa.ro. Poți să intri pe site-ul meu, să te abonezi la newsletter pe www.eugencapopa.ro și, desigur,
Te rog să, și te invit să ne dai un like pe pagina asta de pe Facebook, Învață, Crește, Dăruiește. Dacă ți-a plăcut ceea ce am făcut în această seară, chiar te rog să comentezi un pic acolo vis-a-vis de acest subiect, să ne scrii un coment pe pagina noastră și să dai share mai departe, să trimiți și prietenilor tăi această emisiune și în general pagina pe care noi avem, Învață, Crește, Dăruiește, de pe Facebook, astfel încât cât mai multă lume să învețe alături de tine și să, astfel încât cu toții să învățăm, să creștem și să dăruim. Așadar, îți mulțumesc mult că ne-ai urmărit și în această seară și de-abia aștept să ne vedem săptămâna viitoare. Până atunci îți urez o seară minunată, plină de bucurie și o săptămână minunată, plină de fericire. Numai bine!